Salutare și bine m-am găsit la un nou episod cu Piansi. Se va juca Mitosis. Fugi că ți-ai luat-o la funduleț. Da, și bun prieteni, astăzi mi-am arătat și o vocea. Știu că încă nu filmez cu OBS-ul, dar pentru început zic că e destul de bine. Sper. Dacă nu, nu-mi pasă. Adică îmi pasă, o să-mi pese pe viitor. Dar deocamdată filmăm așa. O să folosească schema de boșinos. El e fericit, râde aici. Haide mă, haide mă. Hai mă, în el. Și după cum vedeți a fost mâncat. Și ăla nu s-a împărțit. Ceea ce nu e drept. Se pare că jucătorul nostru de astăzi este cam noob. Foarte noob. Și ce level are? 21. Nivel de noob. Ce mă? Bă, la tine de ce se vede, Maria? Sunt pe La locul 10 abonați o să-mi arăt fața. Deci hai să strângem 10 abonați. Deocamdată avem 3 abonați. Și ceea ce e foarte... Da, o să creștem. Pe viitor. Pe viitor. Ați înțeles, oameni? Pe viitor. Să te abonezi înapoi, da? Înapoi. Da. Atunci ce-am de fapt eram abonați. Bine. Yes. Ce? Îmi pare că a fost mâncat de ăla. Da, astăzi e un episod foarte special. Vom filma 5 minute pentru că am făcut uimitorul număr de 3 abonați. Haide, fuge. Așa, hai să vedem. Știu că în episoadele anterioare eu n-am vorbit și am pus o melodie așa. Nu vorbisem pentru că mi-era frică să nu am greșeli de dicție. Și acum, da, am prins tupeu și o să vorbesc cu voce. N-a reușit. Ce se întâmplă? Va fi de insprins. Aflăm data viitoare și. Boom! Gaci! Gacea! Cia. Și a arătat. De fapt nu era teamă. Și. A fost mâncat iarăși. Și așa joacă unul oameni buni. Da, din prima secundă. Cum să mori așa de repede? Focalizează. Și, a murit.
Oare va mai trăi mult? O, trăiește și ăla. Și va trage, nu trage.